Bine ați venit, oameni buni, la o nouă serie de Lumea lui Gareș. O nouă serie care de asta chiar o să mă țin. De asta chiar o să mă țin. Batman. Păi, da, prost. Da, și sper să vă placă. Mi-aș schimba skin-ul, o să vă arăt imediat, uitați cum mâna de zombie. Skin de Halloween. Dar vă întrebați, o să avem și textură. O să avem. Și o să încep o nouă serie surpriză. O să vedeți voi, o să fie o serie faină. Nu vă zic de ce e surpriză. Chiar vă spătez. Frumos e lumea asta cu păduri de viața. Oh, perfect, mină. Perfect, nu mai trebuie să minez eu. Da, și uitați aici. Acest episod va fi un pic cam plictisitor. Uite așa. Mam, perfect. 5 las. Întotdeauna las 5 așa. Nu știu, mereu las așa câte 5 că poate trebuie. Un pickaxe doar. Și ai 18 îmi trebuie. Va trebui 18. Bucăți și o să-mi ajungă 30 ineltele sau, ba nu, 20. Da, perfect. Sabie, pickaxe, topor, bețe, lopată, furnace. Ține astea acolo. O să și la stop. Gata. Dă bloc înapoi, poate să am nevoie așa. Să-mi așez în inventar sabia, turnăcopul, toporul, lopata. Oh, cool. Foarte mult coal aici și bine. Chiar foarte bine că e mult coal pe aici. Chiar o să avem nevoie. Mă știți pe mine, la civili fac eu mai art. O să-mi trebuiască torțe. Prima noapte nu știu unde o să stăm. Nu știu unde o să stăm în prima noapte aici. Să nu ne omoare mobii. Și uitați, avem 31 de bucăți de căul. 20 de piatră.
21 de piatră. Haideți să facem un stack de piatră sau 1, 2, 3. Perfect, avem și torțe. Ce este aici? Nimic. Hai să fac un stack de piatră. Să fac un stack de piatră. Să fac un stack aici de piatră frumos. Sper să vă placă, să nu uitați să dați un like, un subscribe și un share la prieteni. Like-ul, subscribe-ul și share-ul mă ajută foarte mult, enorm și înseamnă enorm pentru mine. Să chiar apreciați lucruri pe care îl fac și muncesc din greu la asta. Mă organizez și timpul cu lucruri de școală, da. Greu cu temele. 4 64 și îmi vreau torța înapoi. Mersi. Crafting tableul l-am luat. Hop. 64 de ce să nu-l tai dacă e pe aici? Și poate că o să am nevoie. Și știți ce fac eu, tai până rămâră. Să văd câte stack-uri fac. Stachez din el. Știu că este plictisitor, dar o să fac și o schemă la astea. Nu vă gândiți că tăiatul eliminat o să facem totul pe filmare. Nu. O să fac și o schemă la asta. Sper să nu se oprească filmarea bruscă, nu mai am spațiu. Sper să nu. Sper chiar foarte mult să nu mai am nimic de filmat astăzi. Și deocamdată cu seria de F-Switch amenă până îmi dau update la soft. Și îl fac în 5.1.1 ca să pun FIFA 16. Cu seria de F-Switch e enervantă, nu prea îmi place. Vecinii mei. O problemă am să nu mor de foame. Asta chiar e o problemă să mor de foame. Deja am văzut un zombie. Lemne peste lemne. Lemne peste lemne. Lemne peste lemne. Mai trebuie să pun. Oh my god. Eu reconstruiesc copacul acum. Mamă, cât de mare e copacul ăsta. Copacul vieții. Înțeleg că ești mare și puternic. Ca un fir de iarbă. Țir de frame-uri. Cam așa. Perfect. Perfect. Gata. Eu mai mult am spart frunze și iarbă. Oh, se face noapte. Și când se face seara? Seara din București în Timișoara. Oamenii mei nu stau deloc pe loc. Da, mai bine
uitat. Where's the fucking wheel? Is the fucking wheel, man? Is the fucking wheel? Is the fucking wheel, man? Dar în casa asta, acest episod nu cred că o să apucăm să facem casa. Mai bine rămân aici și pun o torță. Adică așa. Nu pot să pun torță pe asta. Gata. Sparg totul pe aici ca să nu vină. Nu o să poată să intre pe aici zombie. Așa. Uitați ce am făcut frumos aici. Ritual. Ar mai trebui să pun niște torți pe aici. Cum arată. Arată foarte ciudat. Trebuie să împărăm măr. Așa. Găină! Sacrificiu. Torțe. Mame. Mame. Torțe. Gata. Nu mai vine nimeni pe. Hai, care ești? Care-i Batman? Măr. Sacrificiu! Sacrificii! Bum! Nu, amenu. Sus, sus. Nu poți să sari. Pot. Stau aici. Hai mă, șprechere. Hai mă. Hai mă să te văd. Când trag o lopată peste căpățână. Ui. Prieta, cască-ți o lopată peste căpățână. Oi, îți dau una, te ador. Oi, îți dau o lopată. Îți dau un cap. Hai, șmechere. Bă, îți dau și mori, mă, că îți dau toporul. Ioi. Păi, nu. Gata. Vedeți, n-au cum să ajung eu. 26 de pomerile. Cuțu, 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 cuțu. Creeper. Hai la mama. Hai. Cuțu, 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 cuțu. Hai. Hai, beșină. Bă, dacă faci... Shit, acasă la măta. Shit! Vreau să iau asta. Și sper să nu vină nimic să mă moare. Dacă mai trebuie, mai fac un pickaxe. Da, vine un zombie. Vrea băiatul să ne luptăm și... Vrea să mă arăt, nu știi cum.